Lia, fetița frunzuliță de stejar. În inima pădurii, dăinuie falnic și viguros un stejar bătrân. Vara, frunzele sale dansează, iar freamătul lor jucăuș parcă ar vrea să ne dezvăluie o taină. Ei bine, dacă privești mai îndeaproape, ai putea observa o fetiță frunzuliță. O cheamă Lia. Lia este cea mai micuță frunză din tot copacul. Are 2 aripi mătăsoase ca un îngeraș, iar în păr o pereche de mlădițe ca 2 cosițe. O fi fiind frunzulița cea mai mică, dar râde cel mai tare, zâmbește până la urechi și se bucură nespus de tot ce o înconjoară. În fiecare zi, Lia se joacă împreună cu familia și cu prietena sa, Veverița, până când soarele pleacă la culcare. În zorii zilei, fetița frunzuliță de stejar bea rouă dulce din cupele de petale, iar după amiază pregătește picnicuri pe ciupercuțe și își invită prietenii poznași la ceai. Într-o zi, când vântul porni să bată, ca de obicei, de dimineață, se simți o adiere mai ciudată. Lia tresări. Aerul îi păru diferit, mai rece și îi pișca degețelele de la picioare. Vremea se schimbă. Anotimpul rece se apropie, a suspinat mama frunză de stejar. În curând va trebui să ne despărțim de copac, a adăugat tatăl frunză de stejar. Când s-a lăsat întunericul, Lia a încercat să adoarmă, dar gândurile nu o lăsau în pace. Nu sunt gata copacul casă să mi-l părăsesc. Mi-e teamă de necunoscut. Acolo ce găsesc? După alte câteva nopți cu lună plină, într-o dimineață rece ca gheața, când crengile falnicului stejar erau aproape goale, sosi timpul să plece și Lia cu familia ei. Nu vreau să părăsim copacul, zise Lia. Draga mea, când vine iarna, toate frunzele trebuie să se cuibărească în căsuțele lor de ghinde, i-a spus mama îmbrățișând-o. Iar la primăvară vom reveni proaspete și verzi. La primăvară? Se miră frunzulița. Anotimpul însorit îi părea atât de îndepărtat. Pădurea a început să-și schimbe înfățișarea. Lia observă că prietenii săi nu mai erau prin preajmă. Animalele se adăposteau în culcușurile lor de frunze. Insectele se înfășurau în coconii lor protectori. Când s-a dus să-și vadă prietena, Veverița, aceasta a căscat lung și i-a spus: "E timpul să mergem la somnul cel de iarnă." "Dar eu vreau să continuăm să ne jucăm de avați ascunsele în fiecare zi," i-a zis Lia. Însă prietena sa era prea somnoroasă. "Ce mă fac eu acum?" se întrebă fetița frunzuliță de stejar. Copacii erau aproape desfrunziți, iar din cer începură să cadă primii fulgi de nea. Verdele crud nu se mai vedea nicăieri. Și totuși, Lia se ținea cu putere. "N-am să părăsesc copacul." Tatăl frunză de stejar a îngenunchiat alături de ea. "Scumpa mea, ca și păsările, trebuie să știm când vine vremea să ne părăsim cuibul și să căutăm hrana ce ne va ajuta să creștem. Fiecare cu ritmul său. Sunt sigur că vei pleca și tu când vei simți că e momentul potrivit pentru tine." Lia a rămas agățată de ram, chiar și când stropii de ploaie i-au năpădit fața, chiar și când zăpada a cuprins de jur împrejur trunchiul stejarului. Fetița frunzuliță rămase ultima, unica frunză de pe copac. Și totuși, se ținea cu putere. "N-am să părăsesc copacul." În pădure, însă, totul era amuțit, gol și rece. Nici o insectă cu care să te joci, nici vorbă de picnicuri pe ciupercuțe împreună cu prietenii. Vântul șuiera din toate părțile. Fetița frunzuliță își auzea inima zvâcnindu-i în piept. Se simțea singură. Dar de acolo de sus, Lia vedea casa ghindelor strălucind pe covorul pădurii și a înțeles că nici soarele, nici crengile și nici copacii nu îi aduceau fericirea, ci faptul de a fi împreună cu familia. Așadar, a închis ochii, a inspirat adânc și s-a lăsat plutind de jos. Sunt gata copacul casă să mi-l părăsesc. Necunoscutul pare interesant. Văd eu ce găsesc. Lia a aterizat într-un oian de frunze ca într-un leagăn. Părinții au strâns-o amândoi în brațe și inima ei și degețelele de la picioare s-au încălzit îndată. "Oare de ce e atât de grea schimbarea?" a întrebat ea. "Pentru că nu știm întotdeauna ce ne va aduce," i-a răspuns mama.
Și uneori asta înseamnă că trebuie să fim curajoși, dar schimbarea aduce și noi aventuri, chiar și mai interesante. În inima pădurii, dăinuie falnic și viguros un stejar bătrân. Primăvara, frunzele sale pline de viață dansează, iar freamătul lor jucăuș parcă ar vrea să ne dezvăluie o taină. Dacă privești atent la crengile copacului sau jos, la covorul pădurii, ai putea zări o fetiță frunzuliță fericită, pregătindu-și valiza, gata de noi aventuri.